Gata. Salutare toată lumea, eu sunt Rare și o să vă... Sunt pe un server de multiplayer. Wow! Pe un server de multiplayer, sunt pe parcelă și astăzi vă voi învăța cum să faceți un punct de lumină. Da? Vă trebuie 3 bucăți de obsidian, o stea din nether și 5 sticlă. Puneți așa. Nether star-ul înăuntru, obsidianul puneți jos și asta este, punct de lumină. Nu o să mai fac pentru că îl mai am o dată și nu am ce face cu el. Și încă un lucru, dacă vreți să apăreți în video, virgulă, dacă vreți să apăreți în videouri, lăsați-mi coment pe YouTube și o să vă dau Skype-ul meu. Asta a fost și pentru astăzi. Nu uitați să dați like, să vă abonați. La revedere!